Înăuntru momentan arată cam așa. Asta e opera mea de artă de azi dimineață. Nu puteam să plec fără să nu ancorez cumva toate bagajele, să previn să nu vină în față în caz de o frânare. Na, dragilor, am intrat și pe autostradă în Austria, că n-am mai fost de ani de zile. Da, am intrat a doua oară și acum de bună voie. Am oprit și mi-am făcut o rovinetă cu 13 euro pe 10 zile. Care e faza? Hai să ieșim până afară să vă arătăm ce se vede. Să ne îmbrăcăm, că 2 grade să afară. S-a răcit, chiar s-a răcit foarte tare. Da, nu știu cât se vede, că e beznă bine aici în colțișorul nostru. Uite, momentan sunt 15 grade înăuntru. Hai că nu-i rău. Am pus să bag motorină în ăla, că mai am sub 1 litru. Salutare, dragilor! Noi suntem dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Robert și Iasmina. Și bine v-am regăsit într-un nou episod. Facem această introducere de la 3 sfert de tură. Am plecat undeva spre Austria, Slovenia, dar astăzi vom rămâne undeva în capătul Ungariei, în zona Nagy-Kanizsa, și mai avem vreo 100 de kilometri până acolo. N-am filmat mare lucru pe drum. Ora 12 fix și numai ce am trecut în Ungaria, suntem aproape de Mako. Am ieșit, bineînțeles, prin Nădlac, că plecam din Arad. Am plecat de aproximativ o oră. Într-adevăr, am plecat destul de târziu, pentru că am mai avut mici chestii pregătiri de făcut acum dimineața. Afară 5 grade, ceață, așa înnorat, dar totul este în regulă. Am făcut plinul. Astăzi se împlinesc fix 2 luni de când am cumpărat mașina. Astăzi este 2 decembrie și eu am cumpărat mașina în acolo de pe 1 pe 2 octombrie. În ziua respectivă am făcut și plinul. Atunci am băgat 86 de litri, iar de atunci am făcut 930 de kilometri. Am băgat 79 de litri și mi-a ieșit un consum de 8,5, însemnând mixt. Foarte mult oraș, mai puțin afară, așa 2-3 mici drumuri de Arad, Timișoara și un pic prin județ. Eu zic că e un consum bun. Sunt foarte curios acum ce consum o să avem pe extra, adică afară, nu în oraș, cu toate că o fi tot un fel de mixt, pentru că noi nu mergem pe autostradă, o să mergem doar pe drumurile micuțe. Ca și acum, uite, trecem prin Mako, o să trecem prin Szeged, mai orașul și așa mai departe. Cum ați văzut, ceață pe drum, nu mare lucru, am venit constant și hai să ne oprim să facem această mică introducere aici cu acest apus, pentru că în vreo 10-15 minute apune și era păcat să nu vă arătăm ce bine arată mașina noastră în lumina reflectoarelor, mai exact în lumina soarelui. Este prima tură mai adevărată, mai concretă. O să fie primul test de acest gen. Înăuntru momentan arată cam așa. Asta e opera mea de artă de azi dimineață. Nu puteam să plec fără să nu ancorez cumva toate bagajele, să previn să nu vină în față în caz de o frânare. Avem salteaua, am dus din casă plapuma. După cum vedeți, aici am terminat de făcut și de aranjat. Avem șlapii, o apă, lichid de parbriz. Ce mai avem aici? Frigiderul, care uite numai ce-a pornit, că e setat la 5 grade și a ajuns la 7. Acolo avem EcoFlow, Delta 2. Avem sistemul de încălzire pe motorină, cel de la Smart Heater, pe care numai ce l-am instalat, vedeți clipul anterior. Biroul meu de lucru și apusul frumos văzut din cabină. Dragilor, unde credeți că dormim astăzi? Prima noapte în Dubiță. Unde? Într-o parcare, lângă o baltă. Dar o fi fain. Va fi. O să mai revenim cu cadre când ajungem la locul de campare. Da. Zic că o fi fain. Haideți, că o fi interesant. Vremea e superbă, superbă, superbă. Sunt vreo 7 grade afară acum.
trenurile în Ungaria. Cred că s-a pus bariera, fără să exagerez, poate 20 de secunde mai repede decât a venit trenul. Și ați văzut cum a trecut. Și ar trebui să fie și la noi. Într-o altă viață. Mai avem încă 120 de kilometri până la Nagykanizsa. Și a ieșit soarele. Gata cu ceața, gata cu noratul. Au trecut și cei 400 de kilometri, mai exact 410 de când am plecat din Arad și mai avem doar 1 kilometru. Peste 500 de metri, Auzi. la sensul giratoriu, iau pe prima ieșire. Auzi, că aici în 500 de metri o luăm pe prima ieșire și mai avem încă 700 de metri suntem la parcare. Suntem foarte curioși să vedem ce găsim acolo. Aparent o să fie vreo 20 de locuri disponibile. E ora aproape 6 seara a României, ora 5 a Ungariei. Suntem un pic obosiți, că n-am reușit să dormim foarte mult azi noapte, am fost prinși cu pregătirile Dubiței. Uite, aici a ieșit pe prima. Peste 300 de metri, virează la dreapta. Dar per total chiar a fost o zi foarte, foarte faină, mai ales cum și-a revenit vremea acum pe final, ba, și-a pus-o ăla și golden hour-ul ăla, foarte frumos. Bun, parcarea este pe partea dreaptă. Hai să vedem unde. Sunt două intrări, cred că. Uite că... Îs ceva Virează dubițe. la dreapta, apoi destinația va fi pe partea dreaptă. Să vedem ce scrie aici. Uite. E una și încă una, vezi? Sunt două. Nu se vede afară de mașină, dar... Da, că uite, sunt parcate mașini și cred că aia vrea să fie toaletele acolo sau ce să aibă. Uite ce fain. Putem să ne alegem loc la discreție. Ce aici Ceva față? stație de autobuz, na. Hai să vedem aici undeva. Să fie loc de parcare. O să fim aproape așa de margini, uite să... Uite, aici avem și coș de gunoi. Aici, așa e pe stânga. Da. Cu pomul în față. Na. Hai să ieșim până afară să vă arătăm ce se vede. Să ne îmbrăcăm, că 2 grade să afară. S-a răcit, chiar s-a răcit foarte tare. Mașina nici nu o opresc, o mai las să bage un pic căldură. Da, nu știu cât se vede că e beznă bine aici în colțișorul nostru. Cel mai bine o să vă arătăm mâine dimineață locația, că sincer nici noi nu vedem mare lucru acum. Dar o fi fain. Na? O, ce fain e. Pregătim? Mă duc să pun alea în geam, aici am pus deja. Vedeți? Copertina, stai să aprind lumina mea aici, de veche. Ai. Și ia cât-o. Ați văzut din Armaflex-ul ăla ce mi-a rămas de 0,9 mm. În spate am pus aia cu folie și aici e aia simplă neagră. Și am pus magnet din asta la rolă, fâșii și și gata. Avem privacy și avem și să nu tragă frigul. Uite, momentan sunt 15 grade înăuntru.
Hai că nu-i rău. Am pus să bag motorină în ăla, că mai am sub 1 litru. Că 1 litru am băgat când am început să fac testele. Și nu știu cât mi-a mai rămas, că nu văd, e pe partea aia altă nivelul. Așa că îl umplu, îi dăm drumul. Nu știu dacă îi dăm drumul acum, că e cald. Nu. Că îi dăm drumul mai încolo. Da, când simțim că ăsta, ne punem De ce se răcește mașina. la treabă acolo. Viața bună, aici Dubițarii. Am supraviețuit primei nopți. Am uitat complet aseară să mai filmăm. Acum e ora, cred că vreo 7:30 dimineața. Ne-am trezit pe la 5:15. Am dormit, zicem noi, destul de bine pentru că ne-am pus în pat pe la vreo 10. Chiar 9, cred că era. 10 ora România. 10 ora României, exact. Și căldura am lăsat-o să meargă vreo 3 ore. Pe care trebuie să oprim, că s-au făcut peste 22 de grade și a fost foarte cald. Într-adevăr s-a răcorit în mașină peste noapte, dar am dormit plăcut. Mi-e un pic înfundat încă nasul, că eu v-am zis că eu sunt încă semi-răcit un pic. Și ai avut aerul ăla fain, așa ca și când dormi în cort. Știi, totul e cald, era sub plapumă cald, dar aveai capul afară, era nasul așa în rece. Nu știu, a fost interesant. Și la un moment dat o întreb pe Asmina, cât e ceasul? Și o zicea 5:15. Zic, vai, ce bine, înseamnă că am dormit. Că a trecut așa repede noapte, nici nu m-am dat seama că am adormit, n-am adormit. A fost fain. Cred că de vreo 2-3 ori m-am învârtit de pe o parte pe alta. A fost fain. Căldura acum merge deja de aproape 2 ore. Să se dezmorțească un pic aici în mașină. Deja avem 22,6 grade și afară îs 3 grade. E ceață, astăzi nu cred că o să vedem soarele. Imediat ne punem să mâncăm. O să testăm cum îi zice Sandwich maker. un toaster din ăla. Și da, o fi bine. Mai am vreo 70% baterie pe Delta EcoFlow. Și ce am făcut aseară? Am mers căldura, am încărcat powerbank, telefoanele, lumini. Am stat vreo 2 ore pe laptop. Da, e ok. Hai, fă micul dejun. Hai, și după aia să ne mobilizăm încet, că astăzi încă nu știm exact cât e traseul, dar v-am zis în jur de vreo 270-300 de km, ceva de genul. O să vedem ce avem în frigider în prima fază. Ta-da! Ce pe aici? Avem un unt. Le scoatem toate aici pe masă. Bun. Ce facem acum? Un sandvișuț. Atunci ne trebuie o șuncă și un cheddar și pâine afară. Roșii ne trebuie acum oare sau ceva? Nu cred, așa. Mai avem aici, uite, lapte, un ardei, ceva dulciuri, niște cărnațuri sticks, ouă, să facem o omletă, ceva șuncă. Astea le-am luat de acasă. Ăsta e sandwich maker-ul ce l-a testat Iasmina o singură dată, dar aparent e nou. Uite că ceva fermituri de pâine pe aici. Bună fi! Cred că consumă 700 de W sau ceva de genul. Vedem în cât timp se încălzește și cum o să fie. 680 de W consumă. Merge de 1 minut. Să vedem în cât timp se stabilizează. Și între timp, wow, Iasmina în pat-o pregătit aici sandvișuțele. Hai că or fi faine. În 2 minute s-o încins scula. Hai să vedem, să punem astea nouă. Oh, ce încinsă-i. Aici surie ceva, pare gata. Ce bine arată. Cam 5% mi-o luat din baterie ca să facem un mic dejun. Hai, ce arde! Auzi cum pârie. Ce fain-i! Terminat cu mâncatul. Imediat o să ne punem să ne spălăm pe dinți. Încet, încet să ne pregătim să plecăm, că deja e ora aproape 9 deja aici la ei. Am vrut să vă arăt locația, că aseară nu v-am arătat. Eram beznă, ce să vă arăt. Da. E foarte faină parcarea asta. Aici e chiar capătul. Și noi suntem chiar aproape fix ultima mașină.
Vezi ce fain e. Și uite cât e parcare acolo. Am intrat azi noapte și am venit așa tot drumul ăsta, am parcat aici. Uitați ce frumos e în jur tot. Și balta aia, lacul ăla mic de care v-am zis, e chiar acolo. Și vin oamenii, își lasă mașina, de exemplu aia, era o doamnă, și s-a dus la alergat. Face probabil turul lacului sau ceva. Foarte frumoasă zona asta. Chiar nu ai treabă cu nimeni. Dar într-adevăr, WC-uri publice nu sunt aici, am crezut că îs, dar nu îs. Ora 9 și 17 minute. Avem pregătit traseul pe ziua de astăzi. O fi aproximativ 4 ore jumate de mers, 280 de kilometri. Și plecăm de aici din Națcanija La Maria Cel. Deci avem un pic de urcat pe hartă așa. Bine. Ne pornim la drum. Și s-a dus. Dus-i! Pa! Și? Câți kilometri a făcut deja? Vreo aproape 40 de kilometri avem de când ne-am pornit. Mergem cu 3 grade. Frumos, încet. Hai ce fain e tempomatul la dubă. Deci așa mă bucur că am ales varianta asta. Am zis, dubița asta a fost aleasă după câteva criterii. Au avut tempomat, au avut ușa aia în spate ca la combi, să am direct copertină. Au avut senzori de parcare, au avut halogene de ceață, au avut climă. Ce aturme are? Are cotiera asta faină. Da. Au avut geamurile, geam în spate, geam lateral. Da. Chiar foarte, foarte faină. E faină. Abia aștept să-i văd consumul ăsta extra urban. Uite, afară un pic de ceață. A scăzut temperatura la 2 grade acum dintr-o dată. Lucrurile în spate ne stau chiar bine acolo. Ia ce tare. Și uite că după 120 de km făcuți pe ziua de astăzi ajungem la vamă. Deci nu știu exact cum se numește vama de aici. Între Ungaria și Austria. Ia că tot. Fosta vamă, că nu mai e. Hai că poate și noi din 1 ianuarie poate o fi cu Schengen-ul. Oricum aici tot te verifică ăștia așa cu privirea. Da. Nu treci tu aici cum vrei. Aici drumul ăla rău, când am venit o dată cu Smart-ul noapte, cred că era întuneric, bă, și am dat cu Smart-ul de la am zăpăcit. Săracu. Uite că te oprește așa și bagă ochiul. Hai că oprești și eu. Ați văzut, da? Na, dragilor, când i-au verificat. Da, Schengen, dar e prima oară când mă oprește și mi-a actele la intrare în Austria. Bine, dragilor, pentru că suntem cu dubița și poate, pare așa suspect, dar cu motorul, cu Smart-ul, niciodată. Bine, dacă păream suspect, trebuia să mă pună să deschid, să mă întrebe unde mă duc, nu m-a întrebat nimic, nu m-a întrebat ce car, ce fac. Pur și simplu mi-au scanat pașapoartele și atât. Nu, las. Da, interesant, vezi când zici că nu-i, mă atunci ai. Dar avem totul la noi, nu-i nimic. Așa e și cu actele, știi cum e când plecați de acasă și tu uiți portofelul, na? Atunci stă filtrul de poliție și te oprește. Bine. Nu-i bai, hai că e fain. Ora 12 jumate, adică 11 jumate aici la ei. Mai avem pe astăzi 160 de kilometri. Uite, suntem în Heiligenkreuz. Bine, mai încetuți pe acei. Încetuți, că avem 50 la oră. Uite ce frumos e deja cu bisericuțele astea lor, cu casele, cu clădirile. Curățenia. Uite un Moș Crăciun căzut la datorie acolo. Da, s-a dezumflat. Na, dragilor, am intrat și pe autostradă în Austria, că n-am mai fost de ani de zile. Da, am intrat a doua oară și acum de bună voie. Am oprit și mi-am făcut o rovinetă cu 13 euro pe 10 zile. Care e faza? Eu aveam pe Google Maps
din greșeală, că mi-a rămas din România când am făcut pe ceva rat Timișoara și m-am dus pe autostradă, mi-a rămas bifat autostrada. Dar drum cu taxă era de bifat. Și m-a băgat el 7 km. Am făcut un sens giratoriu, un tunel și imediat după tunel am mai mers un pic și m-a scos. Când am intrat pe drum, m-a arătat vineta. Acum nu știu, sunt anumite zone unde dacă intri câțiva kilometri, nu te taxează, adică nu e amendă. M-am oprit la primul peco, la un OMV, am tras pombă. Am trecut 7 km acum printr-un tunel unde era cameră. Dacă îmi fac o vinetă, se întâmplă ceva, cum au zis, bă, fapta e consumată, atâta timp cât tu n-ai avut-o lipită, ți-a făcut poză la număr, plătești 120 de euro amendă. Am zis, bun, dăm totuși rovineta, o lipesc și intru încă o dată pe autostradă, ca acum să mă vadă, că la o distanță de, nu știu, 40 de minute, să figurez că o am și poate cumva în baza lor de date, bă, să bat cap în cap. Cum? Mai înainte nu au avut și acum peste 40 de minute o are. E singura mea șansă. Altfel la ei nu-i ca la noi în România, nu dai talon, nu-ți bagă pe număr, nu-s chestii de genul. Deci efectiv plătești și îți dă o chestie să o lipești pe geam. Da. Peripeții, vezi? Peripeții. Din cauza unui traseu. Unei bife pe Google Maps, de Da. fapt. Asta e. Acum ne plimbăm un pic. Ai, Nu suntem pe autostradă. fani de autostradă, dar uite. Mama, dacă tot am plătit-o, măcar traseul de azi, hai să-l facem. 10 euro era pe zi și 13 euro era pe 9 zile, 10 zile. Zic, bă, dăm Da, pe 10 zile, că eu știu pe unde mă mai îmbârligă asta mâine, poimine și iară fac dracu ceva. Bine, dragilor, mai avem așa 160 de km până la parcarea din Mariațel. Nu știu dacă mergem tot drumul pe autostradă sau la un moment dat ieșim. Vedem. Vedem. Hai că suntem un pic debusolați, că dau 600 de lei amendă în fras, nu mă costă vorba aia, 800-1000 de lei toată motorină, își dau 600 de lei amendă pentru 7 km de autostradă între două sensuri giratorii. Poate avem noroc. Na. Am mai pățit așa și în Viena, lângă Cu SCS, Smart-ul, da, dar ne-a prins doar o cameră. Da, da, aia zic că ei, în mod normal, nu știu, cred că există o regulă în asta, că trebuie să treci de 2-3 puncte de verificare. Dacă tu intri pe un sens giratoriu și pe următorul ieși, e clar că a fost o greșeală și nu ți-ai dorit. Bă, așa a fost. Atâta mă rog să nu prindem un ștau, ceva. Rest e ok, hai. Nici bine nu am zis, sperăm să nu avem ștau pe autostradă, cred că vreo 7 km am venit. Mergem ca a doua, ca a treia, toată harta e roșie. Am trecut pe sub 2-3 puncte din alea de control de camere. Sper că m-au luat în evidență dacă se bate sistemul lor cap în cap sau nu. Și am debifat să ne scoată și mergem pe drumurile mici. Cel mai rău caz plătim amendă și asta este. Prostia se plătește. Dragilor, cum să nu venim pe drumuri din astea așa? Nu pe autostradă, ce frumos e. Foarte fain. Și lejer, nu e aglomerat pe drumurile astea. Ne vedem sătulețe, una alta. Frumos. Îți mai dau, uite, un 30 la oră. Mă, las, că nu ne grăbim, niciunde suntem în excursie, nu... Uite ce echipat e biciclistul. Da, păi nu-i cald, uite ce arată aici. Un grad. Afară, 1 grad. În zona asta... E frumos. Frumos, da. Deci cred că pomii de sus, nu știu dacă nu sunt și înghețați la vârf. Avem și curbe, ceea ce ne place. Și Dubița îi place, nu doar cu moto. Da, am început un pic să urcăm. Uitați-vă aici. O zonă de asta împădurită, cum ne place nouă. Totul verde, afară 0 grade. Mai 100 de kilometri până la parcare. Mariațel. Unde vrem să vizităm sătucul acolo, Târgul de Crăciun, dacă e cineva pe acolo deschis ceva. Na, suntem undeva sus, avem și... Înghețat, uite, pomii sunt înghețați, iarba. Da. S-a schimbat peisajul în câteva minute. Uite-te. Ar fi rău să și ningă un pic. Da. Ei, temperatura e optimă. Minus 1 grad, dar nu cred că e precipitații, numai ceață. Tocmai
Aici ne-a dat Google Maps o scurtătură și între timp a ieșit și soarele. Foarte frumoasă zona asta. Nouă ne place. Voi ce ziceți? Uite ce are omul aici în fața casei. Era înghețat. Da, pentru că afară avem minus 1 grad. minus 1. Hai, dar cât e de frumos! Vis. Coborâm de la altitudine. Hai, ne dor urechile cum ni s-au înfundat și uitați că am coborât sub pătura aia de nori. O să fie un pic de ceață aici. Nu e chiar așa grav. Ce frumos se văd munții ăia în față, acolo. Înzăpeziți. Se văd foarte puțin vârfurile. Foarte frumos. Aici, cum vă uitați în stânga acum. Să facem noi acum puțin. Zona aia, dar nu prea se văd. Scurtă pauză de masă. Un cârnăcior cu o pituță cu un corn la Eurospar aici în Mürzeschlag. 0 grade afară. Așa, dacă stai un minut e plăcut, dar mai mult deja e chiar frig, răcoare. Nu mai avem mult, vreo 50 de kilometri. Ajungem la destinația finală pe ziua de azi. Păcat că pe cameră nu se vede ca și cu ochiul liber. Dar vă zic că e superbă zona. În Neuberg. S-a înălbit treaba afară, după cum văd. Și 3 grade. Gradele iar încep să scadă, că tot urcăm. Mai înainte erau 4, mai deja 2,5. Ne apropiem încet. Hai 25 de kilometri și acum ne uitam pe hartă să vedem până la urmă ce parcare mergem, că sunt mai multe, sunt 2-3 versiuni de a lua seara, a lua cină în parcare. E foarte tare tunelul ăsta, venim deja de ceva timp prin el și tot șerpuiește. E gata. Foarte fain construit. Avem atmosferă de iarnă, bine. Ceață, cu umezeală, cu zăpadă, cu frig. Am ajuns încet. Uite ce frumosită parcarea. Da, parcarea aia e parcarea. Cum a apărut. Aia e parcarea unde am vrea să stăm. Prima Virează la dreapta pe Maria Zelerstraße, pe 20. Uite, pe aici, cred că intri pe aici, față. Nu? Da, asta ar fi. Uite, și pe acolo pe sus, urci sus, la... Hai să vedem ce arată aici. Da, ce scrie, să nu fie interzis sau... Parcare cu plată, da, până în ora 4 e cu plată. Ora 4 nu, la e 3 jumate, dar... 3 jumate. Dacă îi... Uite WC-ul. Peste 100 de metri. Virează la stânga pentru a rămâne pe Grazerstraße. Unde? Vezi, ziceau că e un pic în pantă, vezi? E un pic. Vezi? E un pic în pantă. Da. Are unde să parcăm? Sau cum să parcăm? Ce zici? Și aia la altă care ar mai fi? Aia ar fi parcare la poștă. Hai să mergem să o vedem și... Păi dacă e nu aia revenim. ce o ai tu, nu? Că tu ai pus aia. Da. No, hai. Deci asta o știm. Acum e într-adevăr un pic în pantă, e un pic ciudățel. Și mai avem până acolo 400 de metri. Timp similar pe aici pe jos. Hai pe aici pe jos. Apoi virează la dreapta pe Maria Zelerstraße. Uite. Peste 200 de metri. Virează la stânga. Uite că ne avertizează că avem eveniment de Crăciun. Și aici pe stânga. Aici, da, că aici e bila și aici undeva e Virează parcarea. la stânga. Apoi destinația va Am fi parcare la Bila. Nu e la, e dincolo cum ar veni. Da. Nu, aia la era.
coborât unde e interzis. Vezi parcarea poștei și parcarea... Da, uite-o. Numai că acolo arată, haideți să vedem, că uitați, acolo arată ceva interzis și cred că arată ăsta de Să mașină. nu stăm așa. Ia, hai, du-te acolo să vedem, să... Vezi, arată caravana, deci aia e clar și nici nu sunt mașini aici. Nu ai voie să campezi. Nu ai voie. No, bine, nu e problemă. Hai să-ți spun, hai să mergem la Bila. Cât scrie o oră? Nu mai ai voie. Mergem până la Bila acum? Nu, m-am gândit că să fi lăsat la Bila și să mergi să vizitat ăla, numai văd, nu știi să nu-ți ridice mașina, căci că o oră e voie numai. Că era mai aproape târgul, dar hai să mergem atunci la parcarea aia, să parcăm acolo sau... Da, venim înapoi într-o oră. Hai, parchează și ne mai gândim. Venim înapoi într-o oră. Bine. Na, vedeți că avem și noi bătăi de cap. Da. Unde să stăm? Adevărul e că la parcarea aia prima, acolo îți recenzii că Da, se poate, că a stat lumea peste noaptea, ci na, se pare că nu. Hai că vedem. Pentru că da, era autobuze, cine știe ce e acolo. Am plecat să colindăm. Acolo e Dubița. Am parcat-o la... Aici e Bila, de unde o să ne luăm mâine dimineață un corn ceva. Și acum mergem pe jos, aici vreo 400 de metri să vedem târgul de Crăciun. Și după aia, cum am zis, revenim în parcarea aia acolo, că după 4 e gratis. Ați văzut că aici sunt busurile, aici nu e indicat să stăm. Arată clar semn că e interzis. Mai este o parcare mai în față, dar e chiar în centru, deci iară nu e ok să fie Nu, chiar e ok, e un pic în pantă. Dar încercăm să parcăm cu spatele în jos și în caz de Nici ceva aici nu era. să... Vezi tot- Uite, și asta e interesantă, vezi? Aici sus. A, uite, asta n-am văzut. Asta nu are treabă cu nimeni, că eu și tot așa, uite, parcare cu tonomat. Hai să nu fie interzis ceva. Da, îs opțiuni. Da, că nu aici, acolo ce viu am avea. Ce frumos ar fi acolo cu spatele tras încolo și cu geamul încolo. Hai că Știi? încercăm. Cu ușa laterală Uite încolo. că zice că de la 4 la ăsta e. Dacă parcăm cu spatele acolo. Uite, și nu arată Nu-ți are nimeni treaba, îi zic eu. Și drept. Dacă ți are ea, că te mut, dar nu-ți are. Hai, nu, Vezi, dacă știam o direct, o băgam acolo. Las că o mutăm când venim. hai că nu stă mult. Uite acolo, pârtii de schi. Mai 280 de metri și am ajuns la Basilicată, unde acolo e centru, de fapt. Bine, vă mai arătăm ce-i pe parcurs, că Dormim lângă ce? îmi îngheață mâna. Ceau. Uite, aici sunt prețurile la parcare. 30 de minute 60 de cenți, o oră 1,20 euro, 3 ore 3,60 euro sau 5 minute cu 10 cenți. Și acum e ora 3:52 și între 9 și 16 se plătește parcare. Chiar pe centru aici. Din păcate nu prea este târg, acum cred că numai în weekend, că n-ai pentru cine, e destul de pustiu totul. Da. Și aici trebuia să fie totul aprins și gherete funcționale, uitați, toate zgoale. Totul este gol. Da, nu-i bai că dăm o tură pe aici pe jos. Ne plimbăm un pic, am stat azi destul în mașină. Și după aia revenim, ce să facem? Plimbăm un pic. Ora 7 seara deja. Suntem aici cu conserva de supă. Ne-am luat din Bila ceva supă cu tăițăi, cred că cu vită ceva. Hai să nu mai mâncăm tot din alea la plic. Acum a fost vreo 5 euro, 4 euro jumate, destul de mult. Căldura merge prea mult. Mai un pic și o să oprim. Deja avem aici înăuntru 23 acum, dar erau aproape 26, m-am deschis ușa, că am aruncat conserva afară și s-o aerisit, dar e foarte cald aici. Clar o să oprim iară când ne culcăm, dacă cumva o să ne fie frig, o să mai dăm drumul spre dimineață. Și o să încheiem cele 2 zile acum aici, e suficient material cât s-a adunat.
Mâine o să plecăm spre Grünerzee sau Zi sau Zei, cum se citește Grünerzee. Lacul Verde. Da, exact. Traseul de mâine, nu știu, nu o să fie foarte lung. Până în 90 de km. Da, 80, 90, 100, vedem cum mai deviem. Da. Nouă până acum ne place, încercăm să ne adaptăm, e ciudat, nu am mai fost plecați iarna, așa cu frig, să nu poți să stai pe afară prea mult, bine că încă nu plouă. Am văzut că de mâine, mâine se răcește și temperatura o să fie mai frig decât ce au fost ultimele 2 zile. Dar va fi interesant. Mai trebuie să ne punem la punct sistemul de lumină, că momentan suntem tot cu dinastia mobile, să vreau o bandă de LED-uri, ceva. Poate mâine mergem la un MediaMarkt, încercăm să găsim un ventilator din ăla pe USB, care ar fi fain să putem transfera aerul din cabină aici sau de aici în cabină, să un pic să-l plimbăm mai mult. Și da, sperăm că v-a plăcut ce ați văzut până acum la noi. Dacă da, să nu uitați să vă abonați, dați un like, un comentariu cu părerea voastră și ne vedem cât de curând. Și nu uitați, bineînțeles, de Cafeaua mea, pentru că mâine e ziua mea. mâine 4 decembrie, da? Sărbătorim! Da, da. Ciao!